Băieți, sunt Andrei și azi facem noi videoclip de azi va fi un videoclip mai scurt pentru că nu am așa de mult timp, am ceva treabă de făcut. Vreau să vă arăt, mi-am recuperat un cont de car parking în care am lucrat ceva la el, mi-au dat niște băieți, niște ceva mașini. Și acum vreau să vă arăt cum să faceți mașina, dar vă trebuie neapărat o mașină chrome. Dar dacă nu vă place cromul de pe acea mașină și să zicem voi vreți să faceți altă culoare chrome, trebuie să faceți pur și simplu ce vă arăt eu în acest videoclip. Bun, eu nu voi face Mercedes-ul pentru că îmi place așa. Voi alege o mașină chrome. Nici F90 Simpson. Pentru că, după cum bine știți, de fapt nu știți pentru că eu nu v-am spus, mi-a pierdut celălalt cont. Intrați la Car Upgrade, dați la exterior și a dispărut Chrome. Ok. Acum, pur și simplu, dăm pe asta și adăugăm și o facem cât de mare putem noi. Adică din ce în ce mai mare trebuie. Ok. Bă, nu e bine ce am făcut. Trebuie prima dată să mergem și să ștergem chestia asta. Și asta. Nu vă temeți pentru cromul vostru, pentru că nu se va întâmpla nimic. Cromul va rămâne același. Bine, eu am făcut deja un crom și nu știu dacă mai merge acum, dar eu vă arăt vouă, nu mă interesează dacă îmi pierd cromul. Ok. Hai să zicem că vrem să o facem un roșu, un crom roșu, ok? Apăsăm pe asta. Ok. Facem cât de... Nu asta. Asta. Asta la 100 de bănuți. O facem cât de mare putem noi. Și o facem roșie. Acoperim toată mașina cu chestii de asta. Cu un skin de asta. Să facem cât de mare posibilă, să nu ia prea mult timp. Ok. Voi puteți să o faceți ce culoare vreți. Eu o fac roșu pentru că aveam de gând să o fac roșu prima dată pentru că am trimis un tutorial altui prieten de-al meu, care și el la rândul lui joacă car parking. Nu este are un cont mult mai bun ca al meu. N-are bani pe el, n-are prea mulți bani, i-am dat eu, doar că are mașini de 2000 de HP-uri. Toate mașinile din joc de 2000 de HP-uri și toate de poliție. Deci cont 200 de lei. Parcă cont foarte bun. Și un copil foarte norocos. Ok. Mergem și în spate. Eu cred că pentru un crom, pentru o altă culoare crom, dacă v-ați săturat de aceea, eu cred că merită oricât ar dura. Ok. Și cu toate cam durează ceva. Ok, deci acum mi-ați spune că ce am făcut eu așa de interesant, că nu e deloc crom. Ok. Acum, mergem în bară. Păi este interesant pentru că chiar merită. Și vreau să vă arăt acum, nu știu dacă mai funcționează mie, dar pentru că eu deja am făcut o dată chrome și posibilitatea nu este chiar așa de mare, dar n-am încercat, așa că este prima dată când încerc, dar dacă n-ați făcut-o încă o dată chrome, vă asigur că 100% va merge. Hai să strângem la videoclipul ăsta măcar 10 like-uri. Bă, uitați-o. Asta este mașina și este chrome. Eu am avut verde înainte pe ea și cu un pic de roșu. Uitați un pic ce șmechera s-a făcut mașina asta. Deci, credeți-mă, cromul este... Deci este foarte șmecher. Uitați un pic, deci eu am avut verde înainte pe ea și am pus ceva roșu și reflexia s-a făcut roșu. Și când mă uit la ea, se vede roșu. Deci, sper să strângem măcar 10 like-uri. Eu cred că merită din plin. Videoclipul ăsta merită like-uri. Măcar 10, vă rog eu frumos. Cerșesc pentru că eu la videoclip nu am așa de multe, dar asta este un tutorial destul de interesant și care v-ar putea ajuta
viața de zi cu zi pe car parking. Dacă v-ați săturat de o mașină Chrome, o puteți face altfel. Eu zic că a ieșit uimitor și în continuare vă urez noroc. Noi ne auzim data viitoare. Pa!